Bună, dragii mei, și bine ați revenit pe canalul meu de YouTube. Tocmai ce am terminat de filmat tutorialul de make-up și am zis repede să mă apuc și de acest videoclip. După cum vedeți probabil din descriere, din titlu, îmi pare rău, vă voi prezenta tot ce am primit eu de Crăciun. Am văzut că sunt destul de căutate și cerute acest gen de videoclipuri și am să vă prezint și eu, mai ales dacă anul ăsta s-a nimerit chiar perfect să am niște cadouri, din punctul meu de vedere, absolut superbe toate. Anul acesta m-am simțit super, nu știu cum să zic, răsfățată, specială, pentru că am primit cadouri super frumoase și nu știu, multe, adică chiar nu mă așteptam, am avut foarte multe cadouri. Să lăsăm vorba și să trecem la treabă. Am să încep cu această pijama. Este o pijama din satin, pantalonii sunt lungi și au acest detaliu de, cum se numește asta? Dantelă. Și acesta este maieul. Nu prea am eu această culoare, dar mi se pare o culoare chiar destul de drăguță. Abia aștept să o port. Momentan încă nu am apucat să o spăl. Eu nu port nimic fără să spăl în primă fază. Am eu niște pitici pe creier. Nu contează. Așa că n-am apucat încă să o port, dar materialul este superb. Abia aștept să o pun, să dorm, să văd cât de confortabilă este. Pentru că pielea mea este ceva de, nu vreți să știți, nu suport orice detergent, nu suport orice material pe piele, deși înainte nu aveam aceste probleme. Se pare că în timp ce îmbătrânim, chiar dacă nu sunt foarte bătrână, încep să se intensifice anumite lucruri. Acesta este un body pe care l-am primit de la Alexandra. Am fost la ea și am filmat un videoclip când ne-am dat cadourile. Puteți să intrați pe canalul ei să vedeți. Și acesta râd pentru că ne-am tachinat un pic și mi-am imaginat ce părere o să vă faceți. Dar mă rog, acesta este body-ul de la Alexandra pe care l-am primit. Este foarte drăguț, doar că ea a agafat-o. Credea că eu port body-uri, deși eu nu port body-uri. Încep mai întâi cu hainele ca să scap de ele, să le iau de aici și apoi rămân cu produsele. Acești ciorapi șosete sunt tot de la Alexandra cu arici. Următorul produs este această bluză. Nu o să vă prezint foarte mult hainele. Am mai primit și 3 perechi de colanți. 2 sunt asemănători, am apucat să-i spăl, doar pe asta o am nespălată. Restul de ceilalți 2 sunt spălați. Una este absolut identică, la fel, același gen de material, doar un pic mai subțire sau mai gros, nici nu mai știu care e care. Și încă una din imitație de piele. Mai am această rochie. Mânecile sunt, sper că se văd, sunt așa croșetate și bufante. Și apoi aici este strâmtă pe mână, vine și destul de pe corp. Poate fi purtată și sport și elegantă și cu tocuri și cu de toate. Este foarte ok din punctul acesta de vedere. Și acum că am terminat cu hainele, să trecem la celelalte lucruri. Am aici o cutie imensă cu flamingo, de care chiar aveam nevoie pentru a depozita lucruri, mai ales produsele terminate pe care le păstrez ca să le filmez și așa mai departe. Iar asta este perfectă și este absolut superbă. Înăuntru am 2 deodorante de la Balea pe care le-am, oarecum pe astea le-am cerut indiscret de la moșu. Știa că le folosesc și mi le-a luat. Și mai am și o bandă pentru sport. Da, deci cutia asta o ador, este super frumoasă. Sunt sigură că și Alexandra o să-i placă pentru că este fan flamingo. Alexandra este verișoara mea, în cazul în care nu știți. Următoarea este această paletă, ultima paletă de la Huda Beauty, mare, Naughty, care este absolut superbă, este de vis, este genială. Pe ea am folosit-o în videoclipul cu tutorialul de make-up, deci credeți-mă, este superbă. Mai am și această paletă iluminatoare de la Dior. Oh my god, dacă îmi cădea asta pe jos muream. N-am cuvinte să vă spun, deci îmi place la nebunie, o ador. Cred că efectiv îi ia locul paletei de la Huda Beauty. Este nuanța 004 Rose Gold și credeți-mă că se merită să o achiziționați, este superbă. Și acest
Este un puf cu sclipici. Arată cam așa. Nu știu exact care este sistemul acestui lucru, dar ies niște particule foarte fine de sclipici, absolut superbe. Este din colecția de Crăciun de la NYX. Mai am și acest glob, care este de fapt un gloss de la Sephora. Da, este gloss. Este foarte, foarte simpatic. Ta-da! Am primit și această cutie de la Anastasia, care este absolut superbă, deci ador culoarea. Uitați-o cât este de frumoasă și este de o calitate atât de bună, pentru că efectiv sclipiciul ăsta nu se ia pe degete ca alte cutii sau chestii cu o grămadă de sclipici. Îmi place super mult. Are două compartimente. Unul este format din această paletă și cam așa arată. Sunt convinsă că o știți, nu este o paletă foarte, foarte nouă. Culorile și mai ales pigmenții, deci sunt super pigmentați. Iar al doilea compartiment este format dintr-un ruj mini. Aceasta este nuanța. Un rimel. Acesta este rimelul. Și un eyeliner. Le scot puțin greu. Acesta este eyelinerul, deci nu vreți să știți, când am văzut-o pe asta, efectiv am înnebunit. Am mai primit și acest joc, cred că sigur îl știți. Mai am aici și un moș care, ia uitați, se aprinde nasul. Este super drăguț. Și această candelă. Arată cam așa. Am mai primit și aceste produse de la CeraVe, pe care moșul știa că eu mi le doresc foarte mult să le încerc. Doar că din păcate există și o problemă, cred că eram un pic cam aproape, dacă s-ar putea să mă văd ciudat, îmi pare rău. Această cremă nu mi este deloc bună pentru pielea mea nu o agrează, nu știu neapărat pentru că ea ar fi o cremă proastă, dar pielea mea este efectiv foarte dificilă. Eu, având dermatita atopică, nu suportă nici măcar cremele făcute pentru așa ceva, dar minte altele. Am văzut că este non-comedogenică, că nu are parfum, nu are decât substanțe super ok, are și 10% uree, care pentru pielea mea cu dermatită este super bună, doar că nu am suportat-o pe piele. Am mai primit și acest parfum, este un parfum arabesc, Jazab, sper că îl pronunț bine și că așa se zice. Miroase demențial și îmi place super mult și sticluța. Mai am un gel de duș pe care l-am primit tot de la Alexandra, e un gel de duș cremă de la Rituals. Un gel mic, parfumat, dar nu o să mă mai duc acum după el în baie. Am mai primit evident foarte multe dulciuri pe care pe multe deja le-am și mâncat. Nu știu, sper că nu am omis nimic pentru că le-am mai așezat pe aici, pe acolo. Și chiar sper că nu am omis nimic. Am mai primit o grămadă de șosete, de Crăciun, pufoși, nepufoși, de toate felurile. Două seturi de lenjerie intimă pe care evident pe astea am zis că na, totuși să nu vi le arăt, să le păstrez intime. Cred că cam atât. Oricum, în principiu, mie mi se pare că am fost super răsfățată, am primit atât de multe lucruri anul ăsta încât nici nu mă așteptam. Și chiar îmi plac absolut toate cadourile, sunt super încântată și mulțumită și le mulțumesc tuturor moșilor mei sau nici nu știu cum să-i numesc. Înseamnă că am fost o fată foarte bună anul acesta. Acest videoclip nu are vreun scop de a mă lăuda sau a face anumite lucruri, pur și simplu am împărtășit cu voi bucuria mea. Sper că ați avut și voi parte de niște momente foarte frumoase. Sunt sigură că și voi ați primit cadouri super drăguțe. Puteți să-mi lăsați în comentarii care a fost cel mai frumos cadou. Cam acesta a fost și videoclipul pentru astăzi. Nu uitați să urmăriți și tutorialul de make-up pentru trecerea dintre ani. Vă doresc toate cele bune și un nou an mult mai bun, așa cum vi-l doriți fiecare. Vă pup și vă îmbrățișez